Okay, Grace, listen, no matter what this guy says, I want you to know you're not going to be alone in this. I'm not? No. Dragule, ai văzut ce a postat Ilinca pe Instagram? Nu mă uit după alte femei, numai pe tine te văd. Nu vrei să te dai un pic? A pus poză cu ea în costum de baie, Dani. Elinca și mai cum? Dani, de ce toate prietenele mele le scot iubiții, nu știu, la piscină, la mare și numai noi stăm în casă? Uite și tu ce frumos e afară. Uite ce frumos e serialul ăsta. Nu vrei să te întorci să te uiți și tu la el? Dani! Uite ce costum de baie frumos mi-am luat. Uite ce culori superbe are. Da, foarte frumos. Ia du-te acum repede pe balcon, că imediat nu mai bate soarele pe partea asta de bloc. Cum să fac plajă pe balcon, Dani? Păi mă văd toți vecinii. Văd și ei ceva frumos. O să zică că nu-mi permit nici măcar un bilet de autobuz să ajung pe plaja din Grigorescu. Uite, îți promit că termin sezonul și mergem unde vrei tu. Și cât mai ai din sezon? 16 episoade. Și eu când mai fac plajă? La 10 seara. Numai bine, că eu am auzit că e foarte sănătos bronzul la lumina lunii. Dragule, uite ce site mișto de haine am găsit. Au toate articolele la jumătate de preț. Reduceri peste reduceri, Dani. Deja am băgat în coș produse în valoare de 1600 de lei. Capul meu. Finalizează comanda. Nu! Am o idee. Ce-ar fi să mergem la plajă? Ecaterina, plouă! Lasă, Dani, la Tarnița nu plouă. Da. Dani, ai cabană la Tarnița și nu mi-ai spus? Da, am cabană. Nu, am un verișor care are un cumnat, care are o prietenă, care are cel mai mișto ponton de pe Tarnița. Pe cine? Pe Ioana Grama. Am văzut că a postat de acolo. Mă duci la pontonul unde a fost Ioana Grama? Da, de unde tu îți dai seama cât costă pontonul ăla. Nu, mergem la coada lacului, unde merge toată lumea. Dani, mai știi de site-ul ăla de fashion de care ți-am zis? Ce cu el? Au și aplicație pe telefon. Și ghici ce? Se sincronizează exact cu coșul de pe laptop. No, bine, hai. Hai că dau un telefon la pontonul ăla. Doamne ferește. Ai văzut? Am apucat să stau 2 ore la soare și abia acum a început să plouă. Da. Ce bine am petrecut la ponton. Am ce posta pe Instagram o săptămână întreagă, Dani. Și ce bine ne-am simțit împreună cu prietenii noștri. Și încă ne simțim bine. Uite-te, suntem aici în coloană toți. Stă de jumătate de oră. Dacă pune vreunul conga în boxe, putem face trenulețul. Știi ce m-am gândit, Dani? Ce-ar fi să o invităm pe Ilinca la noi cu prietenul ei? Noi am putea să stăm să ne facem unghiile și voi puteți să discutați despre fotbal. Ecaterina, omul ăla e director la bancă. Numai despre bani vorbește toată ziua. Ce să mă înțeleg eu cu el? Cu siguranță e un om foarte ok, Dani, dacă ajungi să-l cunoști. Și chiar am putea să mergem
la un picnic în Făget. Haide, Caterina, mâine e duminică, singura mea zi de relaxare. Nu mă duc nicăieri. Bine. Cred că ar trebui să stau și eu în casă. Numai bine văd cele 10.000 de articole peste care încă nu m-am uitat. Ce? Stai, Dani, nu ți-am zis. Dacă pun o comandă până mâine seară, primesc un voucher de 20% reducere pe care îl pot folosi și weekendul viitor. Imediat asta îl port bagaj. Hai că dau un telefon la pontonul